Specializat în furturi de motociclete, un individ de 36 de ani din satul Sireți, raionul Strășin, a fost reținut suspectat de comiterea 3 furturi de vehicule. Acesta a ajuns în vizorul oamenilor legii după ce în luna mai la poliție a apelat după ajutor proprietarul unei motociclete, locuitor al satului Sireți. Acesta a comunicat că din curtea gospodăriei lui un necunoscut i-a furat vehiculul pe două roți. La scurt timp, motocicleta a fost găsită abandonată în apropiere de satul Ratuș, raionul Călăraș. Al doilea caz a avut loc la începutul lunii septembrie. Suspectul ar mai fi răpit încă un vehicul pe care la fel l-a abandonat pe un deal din apropierea satului de Baștină. În cel de-al treilea caz, individul a reușit să sustragă o motocicletă în valoare de 18.000 de lei. După un șir de căutări, și vehiculul și bănuitul au fost găsiți într-o locuință improvizată în pădurea din apropierea localității. Bărbatul a fost dus la poliție. Pentru ce vă aflați la poliție? Am furat motocicletă. De unde? Serios. Anterior, ați mai fost judecat sau condamnat? Da. Pe ce? Pentru ce? Tălhărie. Pe caz a fost deschis un dosar penal pentru stabilirea tuturor circumstanțelor.